degeaba vă lăudați voi. Ui, ochelare, lui Vuitton. Ui aici, voi vă lăudați, voi sunteți cârpă. Pe lângă, ui mașini aici. Mașini, voi aveți mașini de ăștia bengosă. Nu aveți, voi sunteți un cârpar. Ui așa Ion al lui Vuitton. Degeaba. Ui aici, numărul 1 Vuitton, ui mașină. Ui aici, BMW de Alba, ui Logane. Ui aici. BMW de Alba. Voi nu știți. Asta BMW-uri de Alba. Da. Logan. Și Logan de Sibiu, de Alba. Ui aici. Lui Vuittonul. Nimeni nu știe. Voi vă lăudați că aveți mașini, că aveți de toate. Dar ochelari de ăștia ca mine. Nu aveți. Ce marcă este, măi? Lui Vuitton. Ui aici. Ochelari faini. Ui strălucel ca soarele și luna. Voi nu aveți. Voi vă lăudați. Nu aveți. Ui aici. Nu mai fur mai lungă.